Bună ziua, dragii mei! Iată, ne întâlnim din nou astăzi pentru a vorbi despre creativitate și pentru a continua seria lecțiilor noastre sau a materialelor noastre online. Astăzi vorbim despre creativitate, dar nu respectând întru totul programa pe care noi o avem pentru școală. Acest material este un pic diferit. Creativitatea este o latură a personalității despre care s-a vorbit destul de târziu, mai precis prin anii 1950. Psihologul, personologul american Allport a venit și a cercetat un pic mai mult această latură a personalității și a inclus chiar termenul în dicționar, pentru că până la momentul acela nu aveam acest termen în dicționar. Sigur, aveam alte cuvinte care desemnau cumva același lucru, gen inspirație, talent, geniu, dar nu creativitate așa cum îl știm noi astăzi. Cum spuneam, de la acel moment a început cercetarea, studiul creativității. Încercând să o definim, vom spune despre creativitate că este de fapt un ansamblu de capacități, de însușiri, care în condiții favorabile generează de fapt produse noi și originale și valoroase pentru o societate. În linii mari, aceasta este așadar creativitatea. Ea este definită și ca latură a personalității, ca dimensiunea personalității, transformațional-constructivă, spunem noi. Da? Termenul creativitate vine din latinescul creare, care înseamnă zămislire sau naștere. Despre creativitate aș vrea să vă spun așa, că oricine, practic orice om are un potențial creativ, sigur în grade și în domenii diferite. Legat de studiile creativității, aș vrea să amintesc doar doi oameni de știință care au lucrat la analiza acestei dimensiuni a personalității, respectiv Teresa Amabile și Garner, despre care am vorbit și în materialul trecut. Teresa Amabile spune despre creativitate că ar trebui să avem, ca să putem spune că avem un potențial creativ, să avem abilități relevante într-un domeniu, respectiv în domeniul în care creativitatea se manifestă, să avem abilități creative în sensul de a avea strategii cognitive, intelectuale, euristice, care să ne ajute în acest demers și o motivație intrinsecă foarte, foarte puternică. Lămurim puțin ce înseamnă strategie euristică și motivație extrinsecă. Strategia euristică înseamnă strategii de descoperire, gen gândire divergentă, imaginație creativă, o flexibilitate intelectuală, iar motivația intrinsecă se referă la acel tip de motivație care vine din dorința și din plăcerea de a face un lucru într-un mod personal. Altfel spus, facem ceva pentru că ne place și nu pentru că ne obligă cineva să facem acel lucru. Eu citesc o carte pentru că îmi place acea carte și nu pentru că m-a obligat doamna profesoară să citesc cartea, da? Iar Garner vorbește puțin despre creativitate, referindu-se la niște niveluri ale creativității, spunând așa că avem un nivel subpersonal, referindu-se în cazul ăsta la dimensiunea biologică a creativității, avem un nivel intrapersonal, referindu-se de fapt la domeniul profesional, un nivel personal, referindu-se la totalitatea sau constelația de însușiri psihice ale persoanei în cauză și de un nivel multipersonal care se referă la contextul social. Cred că aici este interesantă afirmația lui sau, studiul lui din perspectiva faptului că sunt foarte mulți oameni creativi care nu au reușit să-și pună în valoare potențialul, pentru că fie nu au avut un mediu educogen care să-i ajute în sensul ăsta, fie pentru că nu au fost descoperiți, nu au avut contextul care să-i valorizeze. Da? Aș vrea să amintesc puțin câteva lucruri despre neuroștiință. Este cea care vine să ne ajute în a afla câteva lucruri despre felul în care noi funcționăm și mai ales referitoare la lateralitate. De ce? Pentru că ne ajută prin acea hartă tridimensională a conexiunilor și structurilor cerebrale. Legate de lateralitate, vorbim aici de emisfera stângă, emisfera dreaptă, toată lumea știe dacă există cumva o specializare a celor două emisfere. Ei bine, nu este atât de perfectă această specializare, atât de radicală această specializare, și ca să înțelegeți la ce mă refer, o să vă dau un exemplu. Știm că sediul limbajului, de exemplu, este în emisfera stângă. A aflat acest lucru, un psiholog în urmă cu 100 și ceva de ani, secționând o persoană care, creierul unei persoane care a decedat și nu a putut să vorbească niciodată, a avut afazie. A constatat, că lobul stâng era practic atrofiat sau emisfera stângă era atrofiată.
Bun, revenind, știm că emisfera stângă este responsabilă pentru limbaj, sediul limbajului este acolo. Totodată, însă, emisfera dreaptă este cea care sesizează nuanțe de intonație, de tonalitate a ceea ce spune. Iată, ca să vedeți cât este de sensibilă această relație, de fapt, între cele două emisfere. Da? Noi știm că limbajul non-verbal presupune tocmai sesizarea acestor nuanțe ale paralimbajului. Vă dau un exemplu. Un simplu nu poate să semnifice, în funcție de tonalitatea vocii, de intonație, semnifice diverse lucruri, da? Să ia nuanțe atât de diferite și vedem așadar rolul acestei emisfere drepte în cazul ăsta, deși sediul limbajului știm că este în emisfera stângă. Haideți să vedem câteva specializări, cumva așa cum ne arată nouă studiile mai noi. O să începem cu emisfera dreaptă, pentru că vorbim despre creativitate și cumva acolo ar fi zona creativității. Deci când spunem emisferă dreaptă, spunem imaginație, spunem creativitate, spunem intuiție, spunem o analiză globală, spunem capacități metaforice, sesizarea relaționalului, spunem gândire divergentă, spunem muzică, afectivitate, spațialitate. Da? Când spunem însă emisferă stângă, spunem raționalitate, spunem intelectualitate, gândire planificată, organizată, spunem logică și capacitate verbal-logică dezvoltată, spunem gândire analitică și abstractă. Da? Acestea fiind spuse, iată specializările și vedem cumva că sediul creativității ar merge mai mult spre emisfera dreaptă, doar că trebuie avut grijă că sunt foarte multe nuanțe aici. Continuăm legat de nuanțele de care spuneam, faptul că, și doresc să vă spun faptul că, de fapt, noi putem fi creativi în toate domeniile, așa cum în materialul trecut vorbeam despre acele inteligențe multiple a lui Gardner, putem spune acum că în toate aceste domenii noi putem fi creativi, da? Plecând de la, domeniul logico-matematic, spațialitate, muzicalitate, domeniul estetic, domeniul artei de toate felurile, domeniul interpersonal, intrapersonal, lingvistic. Da? În toate aceste zone putem să ne manifestăm creativ. Există însă în literatura de specialitate o explicare a creativității din perspectiva factorilor care o pot stimula sau care participă pur și simplu la procesul creativ și îl favorizează și factori care, dimpotrivă, îl pot inhiba, bloca. Așadar, avem factori pozitivi și negativi atunci când vorbim de creativitate. Este util să aflăm despre ei pentru că vom vedea în felul ăsta ce am putea să dezvoltăm la noi dacă cumva nu este dezvoltat, astfel încât să putem deveni din ce în ce mai creativi. Factorii și ei, acești factori pozitivi sau negativi, stimulatori sau frenatori, pot fi, la rândul lor, sunt de două feluri, intelectual și non-intelectual. Ar putea să pară că cel mai important este factorul intelectual. În realitate nu stau lucrurile chiar așa. Autorii dau mai multă valoare factorilor non-intelectuale, aceia care țin de personalitate, de atitudine, de aptitudini, da? De motivație, de afectivitate. Bun, vom vedea mai departe. Vorbim întâi de factorii intelectuali și cei pozitivi este simplu. Avem acei factori care țin de o imaginație creatoare, țin de o inteligență flexibilă, o flexibilitate a gândirii, o gândire divergentă care caută mai multe soluții și o gândire axată spre descoperire, euristică, capacitate de memorare, evident, o inteligență cumva la limita cel puțin normală, dacă nu peste limita normală, da? Adică întâlnim mai puțin oameni creativi în cazul celor care au un coeficient de inteligență sub normalitate. Da? Și să știți că nici mult peste. S-a făcut o corelație și s-a constatat că nu întotdeauna corelează pozitiv inteligența, nivelul ridicat al inteligenței cu capacitățile creative. Avem însă, aceștia sunt factorii pozitivi, avem și factorii care blochează, factorii intelectuali care blochează și aici este de fapt exact inversul a ce am spus, o
gândire inflexibilă, rigidă, o viscozitate, mai numim noi, intelectuală, o capacitate de imaginație reproductivă mai degrabă decât creativă, strategii algoritmice mai degrabă decât euristice, adică strategii rutiniere, da? Mergem pe același drum bătătorit și clar că nu ne va duce la nimic nou. Bun, aceștia sunt, cum am zis, factorii intelectuali, frenatori și stimulatori. Mergem la cea de-a doua categorie de factori și vorbim de factorii non-intelectuali, care spuneam că țin de personalitate, de atitudine și de aptitudini și de motivație, factori cărora autorii le dă mai mare pondere în creativitate și aș vrea să amintesc puțin acel cumva citat pe care îl știm toți când ne referim la geniu și spunem așa că 5% este inspirație, iar 95% transpirație în sensul de muncă mai degrabă, de efort, de perseverență, de tenacitate în a duce la bun sfârșit ceea ce am început. Iată că am spus deja, am enumerat câțiva factori care potențează, care ajută, creativitatea. În primul rând, factori ce țin de motivație și vorbim de motivația intrinsecă, aceea pe care am amintit-o mai devreme, angajare în sarcină, interese foarte puternice pentru actul creativ, pasiune, da, de ce nu? Întotdeauna atunci când vrem să realizăm ceva creativ, trebuie să existe foarte multă pasiune. Da? Abia atunci produsul creației noastre este genial. Un alt factor pe care îl avem tot aici, care e extrem de important, se referă la încredere. Trebuie să avem încredere în ceea ce facem, încredere în noi, în ceilalți. Trebuie să avem o nevoie de a ne dezvolta și de a depăși rutina, da? Să avem o toleranță toleranță crescută la ambiguitate. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă să acceptăm că nu știm ce se întâmplă, ar putea să se întâmple și ceva, să zicem, nereușit în ceea ce facem, dar să nu ne demoralizeze acest lucru, să nu ne pierdem încrederea în noi. Și evident, iar un factor important în acest proces al creativității este curiozitatea intelectuală și tendința de a problematiza, spunem noi, și nonconformismul intelectual, adică să nu acceptăm tot ce vine de la autoritate ca fiind adevărul absolut, ci să punem la îndoială și să punem întrebări. Oare chiar așa este? Ce ar fi dacă? Am pus separat factorii negativi, dar înainte de asta aș vrea să spun așa că, de fapt, creativitatea presupune sau solicită energie și entuziasm. Atunci când punem energie și entuziasm în ceea ce facem, produsul va fi unul deosebit. Factorii non-intelectuali care frânează, care blochează creativitatea sunt inversul a ceea ce am spus, o motivație extrinsecă, adică ne apucăm să facem un lucru, dar îl facem doar pentru că ceilalți ne cer și pentru că ne place nouă foarte mult și suntem pasionați de asta. Avem interese în domeniul lipsa intereselor, o atitudine negativă, rutinieră, rezistență la schimbare, o opacitate la nou, un conformism intelectual, o delesare, o dependență de autoritate, dar și teama de a formula probleme. Ken Robinson spunea într-o intervenție a lui că fiecare dintre noi are capacități creative uriașe, ca un rezultat al faptului firesc de a fi om. Asta înseamnă că, plecat de la ideea că noi toți avem un potențial creativ, trebuie doar să găsim calea de a-l dezvolta. Sigur că există, cum am zis și la început, diverse niveluri de dezvoltare ale creativității, da? Nu toți oamenii au același potențial creativ, numai că fiecare poate fi în domeniul în care are aptitudini, abilități, poate să fie din ce în ce mai bun și am putea spune că e în parte creativ. Ce ne mai spune Ken Robinson că ar fi foarte bine să dezvoltăm ceea ce se cheamă o cultură a creativității, care să ne implice pe toți și nu doar pe cei aleși, să zicem, în ghilimele, da? Iar eu aș vrea să vin să spun că educația ar putea să pună în valoare acest potențial creativ al fiecăruia, pentru că dacă nu o face, putem vorbi de o risipă de valori. Și când spun educație, nu spun doar educația din școală sub nicio formă, ci educația încă din familie, da, din școală, iar ulterior autoeducația, da.
Un alt punct, un alt domeniu, să zicem, pe care vreau să-l abordăm aici în legătură cu creativitatea, sau o altă temă, este legată de creativitatea ca act terapeutic sau actul de creație ca act terapeutic, sau îl mai găsim sub numele de art-terapia. Poate să existe sub orice, creativitatea practic există, cum am zis, sub orice formă și în orice formă poate transforma în art-terapie și vorbim aici de creativitate plastică, de pictură, de desen, de modelaj, de sculptură. Vorbim de creativitate scenică și aici vorbim de mimică, pantomimică, actorie, dans, undeva în zona această interpretare de roluri. Vorbim de creativitate poetică, literară, creație de versuri, de proză, de orice fel de scrieri care îl ajută pe individ să-și exteriorizeze emoțiile și trăirile. Creația tehnică, de ce nu? Ne referim aici la robotică, la nanomodelism, aeromodelism, la construcții Lego, puzzle-uri, proiectare și imprimare 3D mai nou. Toate aceste tipuri de creativitate vin să ajute individul în primul rând, să se detensioneze, mai ales într-o perioadă ca aceasta în care ne confruntăm cu rutina, cu monotonia și în orice alt context, nu doar acum, această că terapia artei îmbunătățește stările emoționale ale individului, îl ajută să scape de frustrare, mai mult decât orice, îl ajută să se valorizeze, ceea ce este extrem de important pentru creșterea încrederii în sine, creșterea stimei de sine, ajută totodată la dezvoltarea comunicării. Vezi grupurile în care lucrează și copiii și nu numai copiii și adulții, tuturor ne-ar face bine, să mergem la un curs de pictură, la un curs de dans. Ajută la crearea unui sentiment de confort, de liniște și de acceptare. Dezvoltă abilitățile de acțiune și de efort, de perseverență și constanță în ceea ce facem. Așadar, recomand tuturor părinților, profesorilor, educatorilor, dar și nouă tuturor să apelăm de câte ori putem la acest minunat proces de art-terapie. Aș vrea să vorbim despre câteva blocaje în creativitate, în dezvoltarea creativității, pentru că, de ce nu? Faptul că nu suntem creativi, de foarte multe ori se datorează nu faptul că nu avem capacități creative născute, ci pentru că de-a lungul timpului am avut blocaje, am dezvoltat blocaje sau au venit blocaje din exterior. Literatura de specialitate le împarte în 3 categorii: blocaje cognitive, blocaje psihosociale și blocaje psihice. Blocajele cognitive, să știți că se referă la tot ceea ce înseamnă idei preconcepute sau structuri cognitive iraționale sau gânduri iraționale, disfuncționale. O să vă dau un exemplu de acest gen. Eu nu pot să fiu niciodată creativ. Asta ar putea să fie o preconcepție sau un gând disfuncțional, irațional, pentru că cu siguranță într-un moment măcar ai fost creativ și iată că este, cel puțin neadevărat. Astfel de gânduri sau doar numai anumite persoane pot fi creative. Este iară o preconcepție, pentru că nu știm până nu încercăm dacă suntem sau nu suntem și noi creativi. Mai avem tendințe catastrofice, la fel, care nu ne ajută și mai degrabă ne blochează în a crea. Blocajele psihosociale se referă la tendința noastră a tuturor și poate că și a noastră ca societate, de a fi foarte, foarte ascultători, de a fi foarte disciplinați, până la obediență, un conformism exagerat, care, evident, nu ne ajută în a fi creativi. Da? Și o altă categorie de blocaje sunt blocajele afective, care se referă la emoțiile pe care noi le avem dacă încercăm să fim creativi și respectiv teama de a nu greși, teama de a nu ne face de râs, teama de a scădea în ochii celorlalți și obsesia care de foarte multe ori vine din obsesia de a fi perfect. Legat de această obsesie de a fi perfect, aș vrea să amintesc puțin faptul că multe din blocaje sunt generate de asemenea chiar de factorii care sunt puși să ne educe,
fie părinți, fie profesori, pentru că avem sau au o atitudine greșită, nu greșită neapărat, ci o anumită atitudine față de greșeală. În sensul că la noi greșeala nu prea se acceptă, a greși considerăm că este foarte rău, sigur nu este nici bine, dar niciun progres nu se poate realiza fără greșeală. Deseori, pentru a ajuta elevii mei la cabinet să accepte greșeala și să se poziționeze totuși mai cumva blând față de ei, le dau ca exemplu o gimnastă care trebuie să performeze sau care performează extraordinar de frumos pe bârnă. Ei bine, întrebarea mea vine: crezi că a ajuns la această performanță dintr-o dată sau a avut o multitudine de greșeli până la merge perfect pe această bârnă foarte îngustă? Evident că el înțelege atunci că nu putem ajunge la performanță dacă nu greșim și că trebuie să ne poziționăm altfel față de greșeală. De asemenea, Michael Jordan spunea că pentru a avea succes am ratat de mii și mii de ori. Da? Asta este un blocaj în gândire dacă nu acceptăm. Aș vrea să vă propun un exercițiu de stimulare a creativității, care este foarte simplu. Aș vrea să faceți așa, să găsiți cât mai multe cuvinte care au legătură cu creativitatea. De exemplu, creativitate, imaginație, originalitate, noutate, invenție, inventică, proiectare, genialitate, talent. Acum, alegem un cuvânt din acestea. Eu am exemplificat în materialul pregătit pentru voi chiar cuvântul creativitate și o să facem așa. Îl scriem de sus în jos pe o foaie. Pentru fiecare literă, respectiv C, R, E, A, T și așa mai departe, pentru fiecare literă găsim un cuvânt care să înceapă cu litera respectivă. Cu acel cuvânt elaborăm o propoziție care să aibă legătură evident cu creativitatea, pentru că despre ea vorbim, dar care să fie oarecum inspirațională și motivațională, să zicem așa. Da? O să încerc să vă citesc câteva din propozițiile pe care eu le-am făcut după acest exercițiu. El o să apară imediat pe ecran și o să spun așa, deci creativ, da, cu C. Creativ poate fi orice om, am spus eu. Eu așa cred, cum am zis, în grade diferite. Atunci când ești pasionat, creația este foarte valoroasă, am spus eu, pentru o literă A. Pentru litera T, care este penultima, am spus, timpul este un adversar care nu tolerează lipsa de hotărâre. Așadar, haideți la treabă. Și ultima propoziție formulată în cuvântul creativitate, respectiv cu litera E, ești genial, muncește și ai curajul să arăți asta, am spus eu. După acest model, să știți că puteți să vă dezvoltați absolut orice abilitate sau cel puțin să schimbați viziunea față de acea abilitate, să zicem capacitatea de memorare. Vreți să creșteți capacitatea de memorare. Puteți să începeți să gândiți pozitiv legat de capacitatea voastră de memorare și evident și să exersați în sensul ăsta. Am lucrat cu copii la cabinet, să știți, pentru atunci când, de exemplu, urau o disciplină, deși le trebuia foarte mult, nu știu, vreau să facă medici și nu le plăcea chimia sub nicio formă. Și atunci, haideți să ne jucăm puțin pe cuvântul chimie și tot ce are legătură cu chimia și să formulăm niște propoziții frumoase legate de chimie. Nu știu, chimia ar putea să fie învățată, de exemplu. Da, pentru că ei veneau la cabinet și spuneau categoric, nu pot să învăț chimia pentru că nu-mi place, o urăsc. Și încercând să schimbăm un pic gândurile legate de chimie în cazul nostru, ușor a ajuns să-i placă chimia și chiar să reușească la facultatea de medicină și să avem medici printre cei care inițial au urât, dar ulterior, schimbându-și percepția față de acea disciplină, au început să o placă și să o înțeleagă. Deci, este un exercițiu care vă ajută să deveniți mai creativi. Am pus câteva, 2-3 teste ca să vă dau exemplu cum se testează creativitatea. Creativitatea se testează un pic mai greu decât, sau se măsoară un pic mai greu decât celelalte abilități psihice, pentru că de fapt presupune foarte multă originalitate.
și nu putem să aplicăm atât de ușor niște criterii. Dar avem totuși niște criterii pentru măsurarea creativității și acestea sunt fluiditatea, adică bogăția și fluxul de idei legate de o temă, flexibilitatea, capacitatea de a restructura gândirea, de a trece cumva de la o grupă la alta, să zicem, și originalitatea. Originalitatea înseamnă cât este de nouă ideea prin comparație cu altora care au emis în același timp idei referitoare la tema dată. O să vă afișez pe ecran un prim test, un mic test. Proba 1. Notați toate obiectele rotunde la care vă gândiți, de exemplu. Da? Și cu cât avem mai multe obiecte și mai, de ce nu, mai inedite, cu atât spunem că sunteți mai creativi. A doua cerință aici, notați toate obiectele care produc zgomot, de exemplu. Un alt test, proba 2, testul 2, să prezentați o serie de evenimente a căror producere este puțin probabilă și să vă gândiți la consecințele lor. Eu o să vă dau exemplu de aici, ce s-ar întâmpla dacă soarele nu ar mai răsări niciodată. Ei bine, am dat câteva răspunsuri, ar fi foarte frig, nu ne-am mai bronza, nu ne-am mai vedea umbra, n-ar mai crește florile și așa mai departe. După modelul acesta mai avem încă 5 cerințe. Și un ultim. Da, și mai avem un al treilea test pe care vi-l dau ca exemplu și care la fel o să-l vedeți pe ecran. El se referă la necesitatea unor îmbunătățiri pentru anumite, obiecte și o să vă dau un exemplu cum am putea să îmbunătățim un cățeluș pentru a fi mai plăcut pentru copii și atunci găsim modalități, să vorbească, să cânte, să dea din coadă, etc. Cu cât găsim mai multe astfel de exemple, cu atât suntem mai originali și mai creativi. În această probă, în acest test, mai avem încă 5 cerințe și acesta este testul. În speranța că v-au fost de folos cele spuse de mine, vă urez să fiți cât mai creativi și să ne vedem cu bine!